Georgica, hai dă-te jos, dă-te jos, că o luăm de nevastă, hai. Haide, haide mă, vino să-l vezi. Băi, Georgica, vino că e femeia aici. Georgica, dă-te jos. Vino să te însori că ți-am găsit jumătatea, Georgica. Ți-am găsit jumătatea, uite-o. Uite ce ca lumea e, auzi mă, că, bă, o ia durerea de burtă când te vede. Și pe mine, Băi, Georgica, eu vreau să te însor, eu vreau să te însor. Eu îi fac plata, acum vreau să te însor. N-am nevoie, haide băi, adică tu, Deci nu vrei să te însori? Haide mă, băi, hai. Bă, Haide mă. dă-te jos că e, mi-ai zis că vrei lasă-mă, fetiță, mi-ai zis că vrei fetiță. Dă-te jos un pic să o vezi. Dă-te să o vezi un pic. Uite-o. Uite-o cum e. Ce băi, George, că vrei să însori, mă? Haide mă, haide mă. Ui, să-ți bagi pula, fii atent, că nu-mi face mișcat de mine, nu. Bă, deci nu vrei. Haide mă. Nu vrei trup. Nu vrei trup? Haide mă, Bă, nu vrei trup? haide mă. Vrei trup sau nu vrei trup? Bă, vrei să te dai la trup? Haide mă, Dă-te mă jos să te dai la trup și... haide mă, lasă-mă, dracu. Bă, eu plătesc. Hai mă, că n-am mă. Deci nu vrei. Nu, hai. Uite-o că pleacă cu altul. Deci dacă nu vrei trup, uite-o în spate, uite-o aici, uite-o aici. Nu vreau. Haide, gata. Te-ai aranjat, uite ce ca lumea ești. Haide mă, lasă-mă, hai.